Onorată asistență, doamnelor și domnilor, bună seara și bine ați venit la spectacolul nostru folcloric cu conotație istorică, prilejuit de marcarea Zilei Naționale a României prin imagini, muzică și cuvinte de către românii din Serbia, organizat de Consiliul Național cu sprijinul Departamentului pentru Românii de Pretutindeni. Intense trăiri artistice ne va oferi prestigioasa orchestră de muzică populară a Consiliului Național al Minorității Naționale Române, dirijată de profesorul Alexandru Freanț, împreună cu oaspeții săi. Dar vom face și păpasuri la vetrele istoriei românești. Crainicii dumneavoastră în această seară vor fi Mirela Ardelean și Maribel Popa. Ziua de 1 decembrie are o semnificație deosebită și pentru comunitatea românească din Serbia. Pe agenda Consiliului Național este înscrisă cu majusculă ca zi de mare sărbătoare. Iar acum îl invităm în scenă pe domnul Traian Căcina, reprezentantul orașului Vârșeț, să ni se adreseze. Stimați spectatori, excelența voastră, reprezentanți consulari, reprezentanți ai Ministerului Învățământului și al Culturii, reprezentanți ai bisericilor, în această seară am deosebită onoare și ocazie de a vă saluta în numele orașului Vârșeț. Suntem deosebit de onorați că, încă o dată, Consiliul Național al Minorității Naționale Române a ales Vârșețul să fie gazdă pentru un asemenea concert de gală oferit cu ocazia Zilei Naționale. Ziua Națională a României este un lucru extraordinar de important pentru românii din România, dar și pentru românii din afara granițelor. Pentru că, deși nu fizic, într-un fel spiritual, suntem cu toții uniți, vorbind aceeași limbă și având aceleași simțiri românești. Ziceam că am deosebită onoare ca în această seară să vă salut nu în numele meu personal, ci în numele orașului, orașul Vârșeț fiind un oraș multicultural care pune o bază extraordinară și un accent mare pe toate minoritățile sau pe toate comunitățile care trăiesc aici, iar românii fiind cei mai numeroși din aceste comunități sau minorități naționale, desigur că au un rol extraordinar. Vă doresc o seară plăcută, să vă simțiți bine împreună cu orchestra Consiliului și sunt sigur că după ce se va termina această seară vom ieși cu toții mai fericiți și mai bucuroși. O seară plăcută! În continuare îl invităm pe domnul Daniel Magdu, președintele Consiliului Național al Minorității Naționale Române, să ni se adreseze. Poftim! Doamnelor și domnilor, stimați reprezentanți ai diplomației române, preacucerniciile voastre, reprezentanți ai instituțiilor republicane, provinciale și autoguvernărilor locale, reprezentanți ai presei, reprezentanți și membri ai Consiliului Național, reprezentanți ai instituțiilor de învățământ și de cultură, reprezentanți ai sectorului ONG, stimați oaspeți, stimați români. Îmi revine plăcerea deosebită de a vă ura tuturor bun venit astăzi la evenimentul cu ocazia marcării Zilei Naționale a României prin imagini, muzică și cuvinte de către români din Serbia. Dame i gospodo, poštovani predstavnici rumunske diplomatije, vaša preosveštenstva, predstavnici republičkih i pokrajinskih institucija, predstavnici lokalnih samouprava, predstavnici medija, predstavnici članovi nacionalnih saveta, predstavnici obrazovnih, kulturnih i drugih institucija, predstavnici nevladinog sektora, dragi gosti, dragi Rumuni. Izuzetno mi je čast da vam poželim dobrodošlicu na događaj kojim obeležavamo Dan Rumunije kroz sliku muzike i reči od strane Româna în Srbiji. Ne-am adunat în această seară pentru a marca marea sărbătoare a românilor, care este tradițional sărbătorită de români din întreaga lume, inclusiv și de români din Serbia. Ziua națională se marchează prin diferite programe culturale artistice, precum este cel din această seară, reprezentând pentru toți români de pe mapamond momentele privilegiate pentru a reflecta asupra rolului și rostului nostru oriunde în lume, raportându-ne la exemplele înaintașilor care s-au inspirat din marile idealuri și au fost protagoniștii timpurilor lor. Okupili smo se ove večeri kako bismo obeležili veliki praznik Rumuna koji se tradicionalno obeležava
od strane svih Rumuna u cijelom svetu, uključujući Rumune iz Srbije. Nacionalni dan se obeležava kroz razne kulturno-umetničke programe i ne samo, predstavljajući na sve Rumune privilegovane momente, refleksije nad našom ulogom i smislom bilo gde na ovom svetu se nalazili, odnoseći se na primjeri naših prethodnika koji su inspirisali velikim idealima i koji su bili protagonisti svog vremena. Cam fiecare an aș dori doar unele momente să fac un rezumat al rezultatelor cele mai importante, chiar dacă e foarte greu să aflăm care sunt, din cauza că toate au fost importante. În primul rând, am reușit să menținem rețeaua noastră școlară și să o îmbunătățim inclusiv și prin proiectele care am făcut cu ajutorul Guvernului Român. În acest an, această sumă s-a ridicat la 55.000 de euro, dar nu este aici vorba de bani, este vorba că am reușit în 2 ani de zile 32 de instituții de învățământ să echipăm cu echipamente auxiliare moderne, didactice, care vor crește atractivitatea și calitatea învățământului nostru românesc. De asemenea, prima dată în istorie am introdus bursele pentru elevii noștri. Suntem convinși că în anii următori aceste burse vor crește în sensul al numerarului, precum și asupra categoriilor care vor beneficia de aceste burse. De asemenea, acest an a fost foarte important pentru noi din cauza că am avut recensământul populației. Rezultatele nu vom ști decât undeva prin luna aprilie anului viitor, dar ceea ce este sigur și ceea ce știm este că am utilizat drepturile noastre la maxim. Am avut în 5 autoguvernări membrii Comisiei de recensământ la nivelul autoguvernărilor locale, precum și recensori români. Am purtat și o campanie intensă, inclusiv și una foarte calitativă prin intermediul rețelelor de socializare. De asemenea, suntem mândri de toate realizările noastre în domeniul culturii. Am avut un an bogat în evenimente culturale. Din fericire am scăpat de toată povara care am avut-o în anii 2020 și în partea anului 2021, care a fost cauzată de această nefericire care se numește COVID. Și suntem convinși că în continuare ne vom bucura de mai multe evenimente culturale. Am avut o creștere și de organizații non-guvernamentale care au reactivat cultura în satele lor. Și multe alte care nu avem acum timp să le enumerăm pe toate. În continuare aș dori și să mulțumesc coordonatoarei acestui proiect, doamnei Daniela Radu, care se află printre noi, care a coordonat toate proiectele care au fost finanțate de Departamentul Românilor de Pretutindeni. Și în continuare vă doresc o seară plăcută alături de programul cultural-artistic care a fost pregătit și să vă doresc un mare la mulți ani. Ja sam ukratko samo naveo neke najveće naše realizacije tokom 2022. godine. Naime, uspeli smo da očuvamo naš školski sistem uz pomoći državnih organa, da ga unapredimo. Također smo, pošto govorimo danas o jedinstvu, ujedinjenju, uspeli smo da ujedinimo institucije sa obe strane granice iz Rumunije i Srbije, tako da smo ukupno za 2 godine uspeli 32 obrazovne institucije gde se odvija nastava na rumunskom jeziku, da modernizujemo sistemom interaktivnih tabli. Prvi put u istoriji smo uveli stipendije za naše đake i nadamo se ćemo narednih godina da proširimo i kategorije koje će koristiti ove stipendije, također i celokupan iznos. Imali smo bogate kulturne manifestacije na kojima ste neki od nas i bili prisutni i nadam se da ćemo i u budućnosti uspeti da to ojačamo i da unapredimo zajedno naše napore za poboljšanje svih aktivnosti kojima se bave i koje se tiču rumunske nacionalne manjine, a u nastavku vas pozivam da zajedno pogledamo ovaj izuzetan kulturno-umetnički program koji nam je danas spremljen i da vam se zahvalim što ste ovde i još jedan put živjeli. Acum o invit în scenă pe excelența sa, ambasadoarea României la Serbia, doamna Silvia Davidoiu. Noi avem o tradiție, noi românii, noi sărbăm de obicei cel puțin 3 zile și 3 nopți. Deci astăzi e 3 decembrie, ne încadrăm foarte bine, e la mulți ani România. Ne bucurăm și mă bucur personal foarte mult că sărbătoriți alături de noi această minunată zi care este simbolul unității celei mai mari părți a românilor care trăiesc în Europa, în granițele aceleiași țări, actul unirii care s-a
materializat cu 104 ani în urmă. Întâmplarea face că și Provincia Autonomă Voivodina tot 104 ani de existență a celebrat în acest an, ceea ce este o paralelă foarte simbolică pentru noi. Mulțumesc Consiliului Național al Minorității Naționale Române pentru inițiativa organizării acestui eveniment. Departamentul Românilor de Pretutindeni, Guvernul României vor încerca și în continuare să fie alături de dumneavoastră. Domnul Magdu a menționat câteva din proiectele care au fost realizate în cursul acestui an, unele dintre ele cu sprijinul Guvernului României. Pot doar să vă asigur că vom avea în vedere și în anul care vine să ne îndreptăm către comunitatea românească din Serbia cu proiecte adecvate, potrivite, care să vă sprijine în păstrarea trăsăturilor și caracteristicilor de identitate culturală, etnică, lingvistică, națională. Și aș încheia prin a vă mulțumi că sunteți aici, că vă bucurați, că ne bucurăm împreună de acest moment festiv și să vă urez toate cele bune și pentru sezonul de sărbători de iarnă, care deja, odată cu 1 decembrie, se poate spune că a început. La mulți ani tuturor! Mulțumim tuturor pentru cuvintele frumoase pe care ni le-au adresat. Salutăm și prezența domnului consul general al României la Vrșeț, domnul Gheorghe Dinu, domnului consul Daniel Bala, reprezentanților Ministerelor de Cultură și de Învățământ, reprezentanților secretariatelor provinciale pentru minorități naționale și cultură, precum și a autoguvernărilor locale, instituțiilor de învățământ, asociațiilor non-guvernamentale și tuturor care și-au făcut timp să fie prezenți aici în această seară. Iar acum să trecem la derularea programului. În deschiderea spectacolului din această seară ați avut prilejul să ascultați melodia Dudulinca, interpretată maestral de Orchestra de Muzică Populară a Consiliului Național, dirijată de profesor Alexandru Freanț. Urmează corul de copii, Carmina Felix, instruit cu multă dăruire de sine de doamna profesoară Roxana Cinci. Corul a fost înființat în luna octombrie a acestui an și încă de la prima apariție scenică a devenit o prezență extrem de agreabilă în peisajul nostru muzical. Să-i salutăm cu un aplauz, vă rog. Cobori din deal în vale, cobori din deal în vale, mă întâlni cu dor.
Invităm în scenă ansamblul folcloric al Adunării Românilor din Ovcea, care ne va prezenta Crihalma fetelor, coregraf Grațiela Brăgean, după care ni se vor prezenta soliștii instrumentiști. Adrian Roxa din Coștei la clarinet, Matei Magda din Seleuș la sopran saxofon, solistul vocal Gabriel Ivașcu din Ia Blanca și David Butan din Coștei la sopran saxofon. Blocul acesta muzical va fi încheiat de Orchestra de Muzică Populară a Consiliului Național, care ne va interpreta un brâu și un joc de doi. Dirijor profesorul Alexandru Freanț, aranjamente muzicale profesorul Janel Șublea.
ce mândra și mă întreabă au de seam fire albe-n barbă. Au ce faci mândră că nu știi, mă, cine m-o scos firălii. Am iubit cu gând curat, mă, au mândrese nor meritat, mă, și-așa-s mândră de la cine că ți-ai bătut joc de mine. Au nu-ți blastăm, nu-ți zic rău, mă, că tot mie pare rău. Lasă-mă să-ți iubesc, mă, au că pe lume mai trăiesc, mă, au lasă-mă să-ți iubesc, mă, că pe lume mai trăiesc, mă. Îi pe cărarea dăm pădure, la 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 la, mi fetițării la more, la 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 la, și fișorii după ele, la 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 la, să nu fie sângurele, la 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 la. Hai, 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 să urcă pe geal în sus, la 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 la, să nu le mânce vreun urs, la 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 la. Să urcă pe geal în sus, la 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 la, să nu le mânce vreun urs, la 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 la. Pică pădure, merge geasă, la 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 la, și fetiță de frumoasă, la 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 la. Hai, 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 și apoi duminica în sat, la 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 la, joacă împreună legănat, la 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 la. Și apoi duminica în sat, la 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 la, joacă împreună legănat, la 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 la. Argileana și de toi, la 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 la, cambanat ca pe la noi, la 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 la. Argileana și de toi, la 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 la, cambanat ca pe la noi, la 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 la.
Ziua Marii Uniri de la 1 decembrie este o zi de sărbătoare pentru toți românii de pe Mapamond. Iar de aici, de pe această grandioasă scenă, transmitem următorul mesaj. Hai să dăm mână cu mână, cei cu inima română. Sărbătoarea să unească toată suflarea românească. Unde-i unul nu-i putere, la nevoi și la durere, unde-s doi puterea crește și dușmanul nu sporește. Amândoi avem un nume, amândoi o soartă în lume. Eu ți-s frate, tu mi-ești frate, în noi doi un suflet bate. Și să vadă Sfântul Soare într-o zi de sărbătoare, hora noastră, cea frățească, pe câmpia românească. În minutele următoare, bucurie în suflet prin cântec ne vor aduce Alexandra Georgiana Maleta, solistă vocală din Coștei, Maribel Șoșdean, solist instrumentist la acordeon din Sân Mihai și grupul vocal al românilor din Ovcea. Adrian Cepzan din Satul Nou ne va interpreta două melodii la vioară, Leonid Ardelean din Nicolinți ne va interpreta două cântece, iar ansamblul folcloric al Casei Tineretului din Sân Mihai ne va interpreta jocuri din Banat, coregraf Denis Ardelean.
dragă, lume bună, la, lângă mine vine, la, că eu știu ce vrea tot natul, la, că am umblat banatul, la, au, pentru omul domenie sufletul mi-l dau, ei, și-ne-i pruncea, și-ne-i pala bănățănii mei. Cântă tot sufletul în mine, la, că știu că am la șine, la, și când văd de mine roată, la, lume adunată, la, au, pentru omul domenie sufletul mi-l dau, ei, și-ne-i pruncea, și-ne-i pala bănățănii mei. La omul ce nu-și petrece, la, sufletul-i rece, la, dar care se veselește, la, mulți prieteni găsește, la, au, pentru omul domenie sufletul mi-l dau, și-ne-i pruncea, și-ne-i pala bănățănii mei. Viața-mi dă bune și rele, tot cântând eu trec prin ele, că m-a dat glas Dumnezeu să cânt-i bine sau rău. Viața-mi dă bune și rele, tot cântând eu trec prin ele, că mi-a dat glas Dumnezeu să cânt-i bine sau rău. Toate le petrec cântând, inima de soare-i plină, cât mai trăiesc pe pământ, când la lume n-am o gină. Din zori și până în sară dă-mi inima amară, dar când și la bucurie viața frumoasă să fie. Când din zori și până în sară dă-mi inima amară, dar când și la bucurie viața frumoasă să fie. Toate le petrec cântând, inima de soare-i plină, cât mai trăiesc pe pământ, când la lume n-am o gină. Ce-am pătimit, dar rândul e și numai pământul, dar eu când pământul tașe, binele la mine se întoarce. Cât ce-am pătimit, dar rândul e și numai pământul, dar eu când pământul tașe, binele la mine se întoarce.
toate le petrec cântând, inima de soare-i plină, cât mai trăiesc pe pământ, când ca lume n-amogină. Toate le petrec cântând, inima de soare-i plină, cât mai trăiesc pe pământ, când ca lume n-amogină.
de 1 decembrie constituie un prilej de a rememora cu recunoștință și respect eforturile eroice ale înaintașilor noștri care au condus la concretizarea idealurilor naționale de unitate. Și nu ne putem concepe aniversarea acestei mari sărbători fără sunete de naif. În aplauzele dumneavoastră îl invităm în scenă pe Boian Boleanaț din Satul Nou, care ne va interpreta o suită de melodii la naif. Urmează apoi Andreea Evi din Ovcea, care ne va încânta cu 3 cântece și un duet la clarinete, Crăciun Crețu și Daniel Cheț din Uzdin. Finalul acestui bloc muzical aparține îndrăgitului solist vocal Lazar Năvac.
doare. Mă doare inima tare. Na-na, na-na. Că ești nană ca o floare. Și mă doare sufletul, mă, că m-ai lăsat la și mă doare inima, mă, că n-o fost să fiu a ta, mă. Moare lumea, mor și eu, la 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 la, băgiță de dragul tău, la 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 la. Moare lumea, mor și eu, la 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 la, băgiță de dragul tău, la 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 la. Moare lumea după cine, la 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 la, eu foc cum n-are nimeni, la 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 la. Bage dă-mi neacuri de dor, la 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 la, nu mă lăsa ca să mor, la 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 la. Bage dă-mi neacuri de dor, la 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 la, nu mă lăsa ca să mor, la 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 la. Învinge-mă să trăiesc, la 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 la, ca să pot să ce iubesc, la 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 la. Rea clară n-am ea din piept, la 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 la, de la cine îl aștept, la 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 la. Rea clară n-am ea din piept, la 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 la, de la tine îl aștept, la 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 la. M-aș culca pe pietre rece, la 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 la, până dor face mă trece, la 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 la. Bage dau tot și drag, la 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 la, pe jar de cărbune zac, la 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 la. Bage dau tot și drag, la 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 la, pe jar de cărbune zac, la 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 la. M-aș culca pe pietre rece, la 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 la, până dor face mă trece, la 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 la. De dor și de patimă, la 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 la, și de drag de inimă, la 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 la. Drag mișeriună urată, la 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 la, și pișorul însurată, la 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 la. Drag mișeriună urată, la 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 la, au și pișorul însurată, la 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 la. Șeriul plin de stele, la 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 la, au și bagea fără muiere, la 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 la. La pișor cu ochi de mură, la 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 la, să plăcește să-i dai gură, la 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 la. La pișor cu ochi de mură, la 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 la, au să plăcește să-i dai gură, la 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 la. Să nu poți să fie nimeni, la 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 la. Pe pișorul însurat, la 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 la, să-l iubești că nu-i păcat, la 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 la. Pe pișorul însurat, la la la, au să-l iubești că nu-i păcat, la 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 la. Să-l oprești la cine, la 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 la, au să nu poată-l e nimeni, la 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 la. Să-l oprești la cine, la la la, au să nu poată să-l e nimeni, la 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 la. Mulțumesc frumos!
vânt, de micuț copil tot cânt. Frunză bătută de vânt, de micuț copil tot cânt. Și-am cântat în sat, la toată lumea cu drag. Și-am cântat în sat, la toată lumea cu drag. Mie-mi place să trăiesc, să cânt, să mă veselesc. Mie-mi place să trăiesc, să cânt, să mă veselesc. Să cânt doina dând popor, pe plăcerea tuturor. Să cânt doina dând popor, pe plăcerea tuturor. Cine mă auge cântând, crede că n-am niciun gând. Cine mă auge cântând, crede că n-am niciun gând. Dar eu gânduri am destule, dar nu am la cine spune. Dar eu gânduri am destule, dar nu am la cine spune. Că nu știe nimeni ce zace în inima mea. Că nu știe nimeni ce zace în inima mea. Săracă copilărie, cocoș n-o să mai fie. A fost el copil, și acum mi-sun om bătrân, sărac cinereța mea, nu știu ce-am făcut cu ea, nici la târg nu am vândut-o. Nici la birt nu am băut-o. Tot am vrut și acum aș vrea,
s-o crezi cine veța mea, am încercat și n-am putut, și-am lăsat tot trecut, aș da bani și-aș cheltui, copil cineri, dar și mai fi, de copil vreme puțină, parcă nu săptămână, și-aș da lumea asta toată, să mai fiu cine odată. Mulțumesc! De ce n-ai lăsat, Doamne, și omul ca să-mi doară odată ca și omul? De ce n-ai lăsat, Doamne, și omul ca să-mi doară odată ca și omul? De ce și pe omul l-ai făcut, măi, mândru ca și omul înflorit? De ce și pe omul l-ai făcut, măi, mândru ca și omul înflorit? Ca și bradul să trăiască, la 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 la, nici când să nu se pălească, la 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 la. Dulce-ți, Doamne, anii cinerețe și curați ca roagii vinețe. Dulce-ți, Doamne, anii cinerețe și curați ca roagii vinețe. Frumoși ca și trandafirul floare, când se rupe sara părătoare. Frumoși ca și trandafirul floare, când se rupe sara părătoare. Ca și floarea florilor, mai la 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 la, vărsatul zorilor, mai la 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 la. De ce n-ai lăsat, Doamne, să fie lumea asta fără dușmănie? De ce n-ai lăsat, Doamne, să fie lumea asta fără dușmănie? Că și eu odată am iubit, măi, și dușmanii răi m-ori despărțit. Că și eu odată am iubit, măi, și dușmanii răi m-ori despărțit. Omul care dușmănește, la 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 la, și în lume mai trăiește, la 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 la. Omul care dușmănește, la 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 la.
Unire din 1918 a fost și va rămâne pagina cea mai sublimă a istoriei românești. Noi am marcat-o azi prin versuri și folclor. Fără folclor, nici nu am exista. Folclorul este cartea noastră de vizită în lume. Este tradiția noastră vie, păstrată și transmisă din generație în generație. Este, de fapt, identitatea noastră. Finalul spectacolului din această seară aparține Orchestrei Consiliului Național, o adevărată perlă a folclorului nostru românesc, care sub bagheta dirijorului Alexandru Freanț contribuie la promovarea valorilor culturale și la păstrarea identității românești. În speranța că v-ați simțit bine alături de noi, vă mulțumim pentru aplauze și atenția acordată. Noapte bună și la mulți ani! La mulți ani!